Într-o lume plină de mistere și descoperiri fascinante, intrăm din nou împreună pe tărâmul secretelor sănătății și vitalității și vă voi prezenta descoperiri recente legate de vitamina B12, dar nu oricare vitamina B12, ci un tip specific care aduce rezultate pozitive maxime. Vom aborda de la simptomele misterioase cauzate de lipsa acesteia până la beneficiile miraculoase aduse de suplimentarea cu vitamina B12, descoperind împreună avantajele acestei vitamine atât de esențiale. Datele pe care le voi prezenta se bazează pe cercetări științifice. În prezent, mare parte a populației globului prezintă deficiențe de vitamina B12, fie datorită alimentației, și aici aș aminti în special deficitul de vitamina B12 în rândul persoanelor vegane, pentru că vitamina B12 este prezentă în principal în produsele de origine animală, precum carne, ouă, produse lactate, peștele, însă deficiența de vitamina B12 mai poate fi cauzată și de malabsorție, cauzată fie de afecțiuni gastrointestinale sau în urma utilizării anumitor medicamente care pot să blocheze procesul normal de absorbție al acestei vitamine. Nivelul scăzut de vitamina B12 poate duce la apariția unui spectru larg de simptome și afecțiuni. Acestea pot varia în funcție de severitatea și durata deficienței. Iată câteva dintre simptomele comune asociate cu un nivel scăzut de vitamina B12. În primul rând, aș aminti de anemiile caracterizate de oboseală, stări de slăbiciune, aspect palid, dispnee, adică o respirație dificilă și chiar bătăi rapide ale inimii. Un al doilea simptom major al deficienței de vitamina B12 ar putea fi apariția problemelor neurologice, caracterizate de furnicături în mâini sau în picioare, slăbiciune musculară, pierderea echilibrului, dificultăți de coordonare motorie, probleme de memorie sau chiar probleme de concentrare. La unele persoane poate duce chiar la depresie și tulburări ale dispoziției și chiar confuzie mentală. Carențele de vitamina B12 pot contribui la apariția dermatitelor, a diferitelor inflamații a pielii sau erupții cutanate, sau culoare gălbuie a pielii sau chiar a ochilor. De asemenea, pot cauza tulburări gastrointestinale precum pierderea poftei de mâncare, greutate în stomac, senzații de greață, diaree sau constipație. Un alt simptom al deficienței de vitamina B12 poate fi ulcerațiile bucale și apariția de diferite leziuni dureroase în gură sau pe limbă. Totuși, aceste simptome pot fi cauzate și de alte afecțiuni sau nivele scăzute ale altor elemente importante pentru sănătate. De aceea, este important și recomandat să vă consultați cu medicul de familie și să vă faceți toate testele necesare. Urmează să prezint ce forme de vitamina B12 sunt cele mai bune. Însă, înainte de a face acest lucru, vreau să vă amintesc că acesta este un timp potrivit să dați un like sau să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă încă nu ați făcut acest lucru. Vă mulțumesc! În anul 2007, făcând terapia Gerson, am aflat că trebuie să stau departe de vitamina B12 cianocobalamina, care poate cauza toxicitate, și să folosesc vitamina B12 metilcobalamina. Așadar, pe tot parcursul acestei prezentări, când voi menționa B12, să știți că mă refer la B12 metilcobalamină. Cercetările au demonstrat că vitamina B12 metilcobalamină este cel mai bine absorbită de către organism în comparație cu alte forme de vitamina B12. Studiile arată că această formă activă a vitaminei B12 este direct implicată în procesele metabolice și poate fi mai ușor asimilată și utilizată de către corp. Am menționat la început că o vastă majoritate a oamenilor au probleme cu absorbția vitaminei B12, iar acest lucru la unii apare datorită unor probleme genetice, mai exact probleme cu gena MTHFR, cunoscută și sub denumirea de gena metilen tetrahidrofolat reductază, o enzimă cu un rol crucial într-un proces numit metilare, care este implicat în diverse reacții biochimice din organism. Una dintre funcțiile principale ale acestei gene este să facă conversiile necesare pentru producerea unui aminoacid esențial numit metionină. Metionina este apoi utilizată în diverse procese, inclusiv în sinteza ADN-ului, în reacțiile de metilare și în producerea unor molecule importante precum neurotransmițători, hormoni și fosfolipide. Anumite variații sau mutații ale genei MTHFR pot afecta absorbția metilcobalaminei B12
și a metilfolatului și activarea enzimei va fi de asemenea inhibată și va fi afectată de procesele de metilare. Atât în cazul malabsorției de B12 cauzate de problemele genetice cu gena MTHFR, cât și atunci când problemele de absorție sunt cauzate de probleme gastrointestinale sau de interferențe cu alte medicamente, cum am menționat anterior, s-au constatat că o metodă mult mai eficientă de a absorbi vitamina B12 este folosirea de suplimente de metilcobalamină care sunt special făcute ca să se topească în gură și care trebuie ținute sub limbă. Vitamina B12 este absorbită direct în sânge prin mucoasa sublinguală, evitând sistemul digestiv și absorția intestinală, care poate fi afectată în caz de deficiență de absorție. În acest fel, veți beneficia de o absorție sporită a vitaminei B12. Pentru persoanele cu deficiențe grave de absorție, se mai pot folosi și injecțiile intramusculare cu vitamina B12, care pot fi o opțiune eficientă. Aceasta permite o absorție directă a vitaminei B12 în sânge, făcând un bypass în felul acesta la sistemul digestiv. Însă, mare atenție ce scrie pe fiolă, să nu scrie cianocobalamină. Acum, dacă la început am menționat simptomele pe care deficiența de vitamina B12 le poate cauza, haideți să vedem împreună beneficiile pe care suplimentarea cu vitamina B12 le poate aduce. Suplimentele de vitamina B12 metilcobalamină pot contribui la menținerea unui echilibru adecvat al neurotransmițătorilor implicați în starea de spirit, precum serotonina și dopamina, și pot reduce simptomele depresiei. Cercetările au evidențiat o legătură între deficiența vitaminei B12 și sindromul de oboseală cronică. Suplimentarea cu metilcobalamină poate ajuta la reducerea oboselii și la îmbunătățirea nivelului de energie în aceste cazuri. O cantitate adecvată de vitamina B12 este esențială pentru sănătatea cardiovasculară. Cercetările arată că metilcobalamina poate contribui la scăderea nivelului de homocisteină, un marker asociat cu riscul de boli cardiovasculare. Vitamina B12 metilcobalamină poate juca un rol important în menținerea sănătății ochilor. Studiile au sugerat că acest nutrient poate reduce riscul de degenerare maculară și poate sprijini sănătatea retinei. Cercetările recente au indicat că suplimentarea cu metilcobalamină contribuie la menținerea densității osoase și poate reduce riscul de osteoporoză, iar de asemenea aceasta ajută la menținerea unui echilibru adecvat al hormonilor tiroidieni și la susținerea funcției tiroidiene sănătoase. Suplimentarea cu vitamina B12 metilcobalamină poate juca un rol protector împotriva unor afecțiuni neurologice precum ar fi boala Parkinson și scleroza multiplă. Aceste suplimente ajută la menținerea sănătății sistemului nervos și la reducerea inflamației asociate cu aceste boli. Vitamina B12 sprijină funcționarea normală a sistemului digestiv. Cercetările au sugerat că acest nutrient poate să contribuie la absorția adecvată a nutrienților și poate reduce riscul de afecțiuni digestive, cum ar fi boala inflamatorie intestinală și sindromul de colon iritabil. Suplimentele de vitamina B12 au fost asociate cu îmbunătățirea funcțiilor cognitive și protecția împotriva declinului cognitiv legat de vârstă. Acestea pot sprijini memoria, atenția și funcția cognitivă generală. Cercetările au arătat că un nivel adecvat de vitamina B12 este necesar pentru producerea celulelor sanguine sănătoase și pentru menținerea unui sistem imunitar puternic. Suplimentele de metilcobalamină pot contribui la creșterea rezistenței organismului la infecții și la promovarea stării generale de sănătate. Suplimentarea cu metilcobalamină contribuie la menținerea unei pieli sănătoase și la promovarea creșterii și aspectului sănătos al părului. Eu folosesc un supliment de vitamina B12 metilcobalamină de 5000 de micrograme, adică 5 mg pe zi. Am ales să folosesc doar B12 metilcobalamină de tipul care se topește sub limbă și nu se bea cu lichid, pentru a asigura o bună absorție și nu doar bani aruncați pe suplimente și rezultat zero. Am să las câteva linkuri la descripția acestui video cu astfel de tipuri de vitamina B12 pe care nu eu le vând, ci le puteți găsi pe Amazon sau alte website-uri în cazul celor care nu au Amazon disponibil. Cel puțin puteți să vedeți despre ce am vorbit și să căutați variante similare disponibile în orașele în care dumneavoastră locuiți. Pentru mine, cel mai ușor este să le comand online
pentru că găsesc exact specificațiile și concentrațiile necesare fără să mai pierd timp pe la magazine. Sper că aceste informații să ajute pe cât mai mulți oameni și împreună să devenim mai sănătoși. Ca de fiecare dată, vă invit să lăsați comentarii și să dați un like și să vă abonați dacă nu sunteți încă abonați la canalul meu și de asemenea să distribuiți la prietenii dumneavoastră. Nu știți niciodată pe cine puteți ajutați. Chiar în urmă cu câteva săptămâni am fost contactat de un alt român dintr-un alt stat din SUA care trecea printr-o problemă de sănătate cauzată de un cancer de piele și mi-a spus că după ce s-a rugat ca Dumnezeu să-i vină în ajutor și să-l ajute să depășească această problemă, din senin i-a apărut un video de-al meu despre cum scăpăm de cancer. Ulterior m-a contactat și am vorbit și deja am legat o frumoasă prietenie. Vă mulțumesc pentru atenție și pentru miile de comentarii. Vă îmbrățișez pe toți, vă doresc multă sănătate, pe curând!